Un renumit psihopedagog francez spunea că a fi educator nu înseamnă a exercita o meserie, înseamnă a îndeplini o misiune, a face un apostolat. Misiune face și domnul învățător Axente Leucean. De 17 ani, el este dascăl și părinte pentru copiii din satul Bulzești de Sus, județul Hunedoara. Pentru a ajunge la școală, copiii din zonă coboară din satele de pe munte câțiva kilometri până la drumul județean, unde sunt luați de profesor cu mașina personală și duși la școală. Pentru devotamentul său față de profesie, el a fost decorat cu Ordinul Meritul pentru Învățământ în grad de cavaler. Povestea lui în reportajul următor. Ce semn avem? Păi atunci întrebăm. Cum întrebăm? Să ne răspundă, Carina are ochii mari. Hai să punem întrebarea. Despre Axente Leucean și grija pe care le poartă copiilor din Bulzești de Sus, județul Hunedoara, a aflat întreaga țară în 2014, atunci când învățătorul a fost decorat de fostul președinte al României, Traian Băsescu, cu Ordinul Meritul pentru Învățământ în grad de cavaler. Are 4 decenii în învățământ, iar în satul pierdut printre crestele munților Apuseni a venit în urmă cu 17 ani. Eu am ajuns aici în anul 2000, prin desfințarea casei de copii de la Baia de Criș, unde eu am lucrat timp de 22 de ani. Locurile erau foarte frumoase și sunt și în ziua de astăzi foarte frumoase, dar atunci, în anul 2000, fusese o iarnă foarte, foarte grea și zăpada ajusese undeva la un metru și când am venit, clădirile acestea care sunt în spatele nostru la școală erau dărâmate. Școala rămăsese așa cum e și în ziua de astăzi. Și am zis, vai, Doamne, aici la iarnă va fi dezastru. Dar de atunci, într-o singură iarnă, de 17 ani de când sunt aici, am mai avut asemenea probleme. În luna februarie, parcă era, când efectiv o săptămână a trebuit să las copiii acasă, fiindcă zăpada iar era așa la vreo 80-90 de centimetri și efectiv ei nu mai puteau să ajungă. Cei care veneau de pe dealuri și așa, efectiv nu puteau să ajungă la școală. În sat nu erau mai mult de 50 de persoane la ultimul recensământ. Un microbuz nu este deloc avantajos, iar autoturismele personale sunt pentru mulți dintre ei un vis. Copiii parcurg zilnic aproape 3 km pe jos până la șoseaua principală. Acolo îi așteaptă domnul învățător pentru a-i duce alți 11 km cu mașina personală până la școală. Nu a vrut să facă din șoferie un al doilea loc de muncă, dar cu ajutorul lui, mai multe generații de elevi au reușit să ajungă la gimnaziu și tot el a fost cel care a făcut ca porțile instituției de învățământ să rămână deschise pentru copiii din sat. În 2000 erau 10. Da, 10 copii. Au fost la un moment dat și 4, era să rămân cu 3 și am fost nevoit să aduc în altă parte ca să mențin școala, că urma, că la noi sunt niște reguli, dacă se desfințează școala, cu greu se mai înființează înapoi și atunci ca minimul este 4 elevi cu care funcționează o școală și atunci am fost nevoit să aduc un copil din altă parte ca să mențin un an școala. Prima școală ar fi la Rișculița, cea mai apropiată de noi, ar fi la Rișculița, asta fiind la vreo 12 km, parcă, până la Rișculița, de aici. Și-ar putea să ajungă copiii până acolo? Păi, tot așa, cu cineva, cu ceva mijloc de transport. Altfel, oamenii au plecat fiecare. Vedeți, drumuri sunt, dar lipsa mijloacelor de transport, lipsa locurilor de muncă, i-a făcut pe oameni să plece de aici. Tinerii mai ales, au mai rămas oamenii mai în vârstă care se ocupă cu agricultura. Exista un microbus care pleca la ora 6 dimineața de aici și se întorcea la ora 16 după amiază. Atât era singurul mijloc de transport și
altă soluție nu era decât mașina personală. Sunt zile când stau aici în pauză cu copiii și nu vedem un om trecând pe drum. N-ai cu cine să povestești sau să-l întrebi sau eventual când au, cum v-am spus, o problemă, vin aici la școală, domnul învățător, nu ne duceți și pe noi până la Baia de Cris. De când am venit aici, și învățător și șofer, din 2000, vreo 2 ani, veneam cu o mașină și eu și angajații de la primărie și mă luau și pe mine, iar din 2002-2003, cam așa ceva, trebuie să vin cu mașina personală, eu trebuia să stau până la ora 5 aici, în școală, copiii plecau pe jos, și atunci ce era să vă zic, mă, atâta, mai bine vin cu mașina mea și duc și copilași ăștia, că nu mai încăpeau în mașină. O Dacia aveam, mașina primăriei, vă dați seama, nu încăpeam toți. Și atunci am decis și am vorbit și cu domn primar, zice, mă, dacă poți, vine cu Dacia și duc și copiii. S-a ajuns până la urmă la un acord cu primăria să-mi deconteze o parte din combustibilul pentru mașină. Din cei 7 cât sunt aici, 6 îi iau cu mine și îi aduc și duc înapoi. Părinții vin cu ei până la șosea și de acolo, iarăși când se termină orele, ora 1, ne așteaptă acolo la drum și îi lasă pe fiecare unde stă. Ce faceți dacă vă lasă într-o zi mașină? Păi o reparăm, ce să facem? Până anul trecut, în octombrie, am dus copiii cu Dacia mea la școală și era bătrână și ea Dacia și un om cu suflet deosebit din Sfântul Gheorghe, ați văzut că mașina este de Covazna, m-a sunat și mi-a spus că dacă am nevoie mă ajută cu mașina asta pe care o am acum și am trezit cu el că a venit cu mașina și mi-a dat mașina asta. Am contract cu omul respectiv pe 5 ani, contract decomodat, Dumnezeu să-i dea sănătate. Am avut probleme cu prezența atunci mai la început, dar acum chiar vă spun și pe timp de iarnă și când e zăpadă, nu sunt probleme. Ei sunt căliți, vă dați seama că vin pe jos atâta drum. Eu am 8 ani și mă cheamă Larisa. Și de unde vii, Larisa, tu la școală? Stai aici, în apropiere? Nu, stai la Rișculița. Și e departe? 2 kilometri. Și vii singură? Nu, cu un domn învățător. Te ia domnul învățător de acolo și te aduce în fiecare zi? Da. Dar dacă nu te-ar lua domnul învățător, ce-ai face? Părinții ar putea să te aducă? Dacă și-a luat tati mașina, aș putea. Eu sunt din Mulzești de Sus, sat Păulești. Sau departe, cam la 3 kilometri. Și cum vii tu la școală? Pe jos. Cobor, iar de la pod de aici, mă ia domnul învățător cu mașina până la școală. În fiecare zi? Da. Înainte, la clasa pregătitoare, pe jos veneam mai înainte. Iarna e greu, dar și cu iarna, cu drumul, tot m-am obișnuit. Cum este Ana, fetița din clasa a patra, sau cum este Andrei, băiatul care vine 3 km, așa mergeam și eu. Deci mergeam de la satul meu unde m-am născut până la școală, 3 km pe jos. Și revin așa în minte iernile alea geroase și calume așa, grele. Mergeam la școală, eram o trupă de copii, nu eram ca acum 4-5, eram 10-15 copii. Mergeam și aveam încălțăminte pe care o lăsam acolo la cineva în sat, ca să nu, eram uz la picioare și lăsam încălțăminte acolo, luam alta, că aveam acolo la femeia respectivă încălțăminte, ca să nu stăm uz la picioare la școală. Și când plecam spre casă, luam iar încălțămintea aia și când ajungeam acasă eram leorcă, toți ne jucam, ne împingeam, ne dădeam prin zăpadă, ca și copiii. Da? Ana vine de aici de vreo 3 km, prin pădure. Deci nu poate să vină singură și mama ei a zis că n-are cum să o lase singură. Pe aici a umblat și ursul, să știți. Acum vreo 5 ani, cred că aveam 2 fetițe, că erau surori, care veneau dintr-un sat de aici, dimineața mă gândeam, oare mai ajung, nu le-o prins ursul. Vă dați seama că în ce condiții vin la școală și nu lipsau de la școală. Avem în clasa 1 3 elevi, în clasa a 2 2 și în clasa 4 2. Ce pune la sfârșitul propoziției? Bun. Ai pus? Da. Bun, la loc. Scrieți frumos și pe urmă cuvintele astea, unul după altul, da? Cap, palmă, Paul și Paula. Bun. Și când terminați,
Închide scrierțelul. Acum am avut cu ei comunicare, abecedar, cum se spunea mai demult, dar se spune comunicare în limba română. Am avut matematică cu clasa a doua și matematică cu clasa a treia. Copii conștiincioși, rezistenți la climatul de aici, bine crescuți. Vor să meargă mai departe? Sunt interesați de școală? Da. Deci ei ar vrea. Acum rămâne următoarea problemă. Dacă și părinții lor, care sunt așa cum sunt aici, v-am spus, fiind o zonă de munte, numai doi părinți care lucrează la ora actuală, sunt părinți cu o pregătire puțină și mai multă, dar ei în primul rând să meargă la școală. Asta le-am spus și, măi, copiii trebuie să vină la școală. Nu îi ții acasă că n-are ghete sau n-are papuci cu ce să vină la școală. Eu îi iau de acasă și îi aduc la școală, deci erau motive în astea, că trebuie, că n-are cu ce să încălța, că n-are să-i pui mâncare. Acum avem și corn și lapte și măr. Nu știu cum va fi după ce termină. Ama greu va fi și clasele 5-8. Vă dați seama că ei va trebui să stea undeva în gazdă, nemai fiind mijloc de transport aici. Să-i țină în gazdă și să termine clasele 5-8. Pe urmă să meargă la liceu și eventual la facultate, ceea ce nu știu ce va fi. Câți dintre copiii care au trecut prin această școală au ajuns azi la o facultate? De când sunteți aici? De când sunt eu aici, să fi fost vreo 4-5, așa, în 17 ani. Vă spun, condițiile materiale sunt cele care fac legea la noi aici în zonă. Au ajutoare sociale, majoritatea de aici, și alocația copiilor, au bursă socială din 7-6, au bursă socială de 60 de lei pe lună. Noi aici avem tot ce ne trebuie. Avem material didactic, avem internet aici la școală. Mie chiar îmi place foarte mult și să învăț, să scriu, să citesc toate lucrurile care le facem aici la școală. Crezi că o să-ți ajute mai departe în viață? Da. Ce vrei tu să te faci? Păi, medic. Eu o să fac față, trebuie să învăț din ce în ce mai bine. Eu aș dori să continui clasele 5-8 la Baia de Criș, pentru că este mult mai aproape de casă, și naveta aș dori să o fac, pentru că acolo nu am unde să stau și îmi place foarte mult aici. Unde vrei tu să mergi mai departe la școală? La Bra. Și ce îți dorești să te faci? Șofer pe autobuz. Și pe unde vrei să ajungi? Pe la Timișoara. E important să faci școală? Da. De ce? Pentru că fără școală n-ai putut să faci nimic. Noi avem niște bani, nu de banii inspectoratului și așa, niște bani primiți, sponsorizări, de la diferite firme care au avut bunăvoință și ne-au sponsorizat cu câte 500, 1000 de lei. Depinde, fiecare cât o pus, și avem niște bani care sunt pentru așa ceva. Deci îi folosim în scopuri din astea. Pentru excursie am fost la școala de la Tomești cu ei la întreceri sportive, mai curățenie pe aici prin jurul școlii. Se duc în vacanțe cu părinții? Nu. Eventual la bunici, așa. Nu, n-au posibilitate să meargă în concedii cu... Nu contează metodele și instrumentele atât timp cât pui suflet pentru ceea ce faci. Accentele Ucean nu și-a îndeplinit misiunea de dascăl pentru a primi diplome și premii. Drept dovadă, ordinul Meritul pentru Învățământ în grad de cavaler i-a fost conferit în semn de înaltă apreciere pentru întreaga sa carieră închinată școlii românești și pentru dăruirea cu totul excepțională de care a dat dovadă în susținerea actului de educație la nivel preuniversitar. Ma! Care e prima silabă? Ma! Unde ai scris tu ma? Asta a fost o surpriză. Eram în drum spre Deva și sună telefonul, număr oarecare acolo, și răspund la telefon, zice, sunt de la Președinția României. Eram cu un coleg de la Tomești, mergeam spre Deva. Bă, zic, ne sună de la Președinție cineva. Bă, cine să te sună? Îmi spusese domnul respectiv că sunt propus pentru această distincție, da. În gândul meu, zic, ceva păcăleală de vreunui coleg de-al meu, zic, să, cine știe ce, să fac glume pe seama mea,
Au rămas așa, ca după vreo două săptămâni să mă sune din nou. Am fost decorat aici la Deva de către prefectul județului la 1 decembrie. Este o recunoaștere a ceea ce fac eu, nu numai pentru copii, să știți, pentru întreaga zonă de aici, din munți. Copiii, dacă nu i-aș aduce, n-aș avea obiectul munții, vă dați seama că aș veni aici pentru ce? Iar oamenii sunt așa, cum v-am spus, fără mijloc de transport, necăjiți. Când se poate, mai duc 2-3, mai aduc dimineața 2-3, când încape pe lângă copii. Și diverse lucruri. Ba, domnul învățător, am nevoie de 2 litri de benzină. Sau, domnul învățător, am nevoie de niște ulei la drujbă. Sau, am nevoie de 2 pâini. Cred că toată comunitatea de aici are numărul meu de telefon. Mi face plăcere să vin aici. Am vrut să și renunț, într-adevăr, deoarece este destul de dificil. Îmi trebuie o zi întreagă aici, am ore jos la Baia de Criș, acolo sunt titular cu normă întreagă. Ce v-a făcut să nu renunțați? Locurile acestea și copiii, care sunt niște copii minunați. Din cauza domnului învățător am venit aici în primă fază, deoarece îl cunoșteam de la Baia de Criș, că tot timpul coboară acolo, vine pe la noi și dânsul mi-a spus că sunt ore aici. Am acceptat. Și am zis, de ce nu? E o provocare pentru mine. În fiecare zi ne întâlnim la Baia de Criș când coboară dânsul, când vin aici, venim împreună. Un om modest, cu suflet mare și cu multă putere de muncă. Nu știu dacă m-aș vedea peste încă 17 ani aici, să zicem, între ghilimele. Nu știu, chiar nu știu ce să spun. Este foarte greu, mai ales pentru dânsul că vine zilnic. Face o navetă cumplită. Am ajuns în urmă cu vreo 5 ani. Tot prin prisma domnului învățător, un om deosebit, un om cu suflet mare și mi-a oferit oportunitatea de a ajunge aici. M-am obișnuit într-atât de mult și cu copiii și cu colectivul încât mă simt ca și în familie. Într-un mic sălaș, lângă acel oraș, s-a născut Mesia. Într-un mic sălaș, lângă acel oraș, s-a născut Mesia. Ca dânsul poate au mai fost mulți și toți, dragă prietene, când te gândești bine, au fost niște apostoli care au îndurat sărăcie și batjocură, care au trecut printr-un vifor de nemulțumiri și vorbe rele, și care, totuși, au izbutit să-și îndeplinească cu bine menirea. Accent eleucean nu e departe de felul în care scria Sadoveanu despre primul său învățător. Accent eleucean este domnul trandafir al zilelor noastre. Nu știu câți învățători, profesori, dascăli ar mai fi făcut ceea ce a făcut domnul învățător. Sincer, nu știu. Dar domnul învățător este sufletul școlii. Domnul învățător este un om foarte bun, are grijă de noi, ne învață multe și da, de asta îmi place foarte mult aici. El ne explică foarte bine tot ce ne explică, am învățat multe, tot ce ne-a spus el, eu am învățat. Este un om foarte bun, ne explică corect, ne ajută. E școală frumoasă asta a voastră? Da, foarte frumoasă. Sunt copii puțin, dar acum așa este. Domnul învățător este foarte bun cu noi, are grijă de noi, ne învață lucruri foarte bune. Un om bun este ca să aibă grijă de copii și să nu le învețe lucruri prostești. V-ați gândit în anul 2000 când ați venit aici că după 17 ani veți fi tot aici? Nu, nu am zis că încerc să plec, dar m-am obișnuit aici și am zis, ia, ce mai am până la pensie, mai am un pic și de acum nici atât nu mai mă gândesc să plec. S-ar putea când pleacă ei, peste 3 ani, să rămânem fără minimum. Și atunci cred că se va desfința școala. În 3 ani, deci suntem siguri, după 3 ani
Vom vedea. V-ați fi dorit o școală la oraș? Mai aproape de casă. Nu, nici într-un caz la oraș. Fiindcă eu am făcut practica pedagogică la oraș, fiind, nu, la liceu pedagogic, și am văzut copii, nu că copiii de la oraș sunt foarte buni, nu poți să spui chestia asta, dar sunt și mai, nu indisciplinați, mai, nu știu cum să le spun, mai arțăgoși, așa. Parcă ăștia de la sate sunt altfel. Anul viitor am 40 de ani de învățământ. Am trecut și eu cu, și am făcut câte ceva pentru învățământul ăsta românesc. Pentru mine este nu ușor, foarte ușor la vechimea care am eu acum la 40 de ani, pur și simplu să nu mai îmi fac planificări, că materia o am deja în cap la toate clasele, așa că ar fi foarte simplu.